Ce să învârte? Hai, învârte spinnerul. Și voi vă face așa. Ia mă, dă-o mă, coabă! Poți să vezi doamne de Hai, 3, 2, 1 și... Rafa! Tata, Rafa. S-a terminat cu Rafa. Decul meu versus decul lui. Bă, să nu te prind că pusă și Infernotaurul, că te blestem. Serios? Am pus? Infernotaurul în deck. Nu, Marius, de ce să fac? Cred că tu poți să iei Infernotaurul. Hai să vedem, Rafael. Te-am curentat, fraiere! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. Să n-arunci ăla cu sura, că ai belit-o dacă dă pornohaci cu sura în turnul tău. Știi cum se numește asta? Cum? Shipping out! Nu știa cu viteză acolo. Am Bă, tu jos sau? Sau nu vă duci că început rău? Am început? Am început, bă. Okay, Lasă așa că oricum te baci și în felul ăsta. Bă, Nu am mai bătut nimic, Marius, îmi pare rău să zic. Fac praf. Chiar crezi că ai câștigat, nu vine să cred. Și te băteam. bă, ce faci, Rafaele? Mă joc, Marius, ce să fac? Păi vezi că se termină meci. Asta a fost, Marius. Dăraș, prietene, n-ai făcut bine deloc. Să termine tot acolo. Ce ai făcut, mă? De ce de-te, mă, Rafaele, ălea? Thumbs Good up. game. I-ai plăcut? Ei, decât să râdă de tine de 100 de ori. Chinul e ăla. Cu copacul în spate, dar era cu... Ce aruncă cu bombă în cap? Uite-te ce aruncă ăla cu bombe în cap. Cristian Pornohaci, ascultă-mi rugăciunea. M-am rugat la Mă faci de aia Pornohaci. cu aleluia. Aleluia. Ce legendară ne-a... Hai să vedem ce legendară ne-a trimis domnul Cristian. Nu, ne-a trimis Nightwish, ceva așa mai straniu. Cu ciocan. Oh, cât Logo e cu ciocan. Mamă, cât ciocanul, îți dai seama? Dacă te dăm ciocanelul ăsta. Wow. Aoleu, mamă. Dacă tu mai câștigi meciul ăsta, înseamnă că te-ai rugat la Pornohaci. Pornohaci, mersi mult. Vezi, Marius, când te rogi, orice se poate întâmpla. Hai, zi cuvântul magic. Pornohaci. Poate să-i... Yes! Am trecut arena 2. Fii atent, Rafaele, ce crezi că scoate el acum? Nici nu mai apucai să spun. Bang! Shabam! Păi? A intrat proștia cu viteză! Kill me, please! Wow. Orișca, Belito. Iată cu... Iată unde dădui logul, ești nebun? Serios? Lasă giantul ăla să tragă și el. Ce râde, Marius? I-am închis gura. Bă, nu vă pișați. Ah, ok. Să pișe ăla pe tur. Mom, la revedere. Los cucaraciones.
Ok. Știu și eu ce naiba se întâmplă acolo. Oh my Mamă, god. cât value pe un singur caracter. Nu mai fac mare să mai pus de destul. Holy fuck, ce-a fost în fața aia. Ăla la Barbs. Eu nu joc cu Barbs. Ce de cam mâncați gura. Să fie interesant. Doamne ajută! Ce de cam am apăsat pe butoane de greșeală! 6, 6, 6! Nu! Vezi, mă, Maris. Păi nici nu știu să joc cu el dacă știgai. Cum bine asta? Intră prostul ăla cu viteză sau nu? Intră banditele astea cu viteză aici? Ia! Da. Încercăm deck-ul ăsta în ranked. Cea mai bună idee. Asta e o prostie. Mușelele mele, tu ce lucrezi la turnul ăla? Intră și proștia cu viteză. Uitați să apăsați și vă butonul like să strângem 10.000 de like-uri. La revedere, pa, pa. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul.